Aha. Oh yeah, baby, yeah. Shake that ass, shake that ass. De bară, ținte de bară, ținte de bară. Hai și răs. Lăsați-mă că băiatul prestează aici în folosul comunității artistice, ce dracu? Faci videoclip, da? E moca? E moca? Ia-o, mama! Frate, faci, dăm. Așa, give it to me. Make love to the camera, make love to the camera, man. Așa, arată-mi tot, așa. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Bă, uite-mă pe asta, mă! Și așa, uite-mi, desparte-i bucile un pic așa, să se vadă mișcarea. Adi, ai dat pe rec, da? Ai dat să înregistreze. Da, buneze! Ne pui pe net! Stai acolo. Așa. Vreau să văd mișcarea de jos, sper. Da, registrează. Băi,